Dragilor, bun găsit! Astăzi vă îndulcesc cu o rețetă de desert. Facem chec umed cu ciocolată. Nu e genul de chec pufos, dar e un chec foarte bun, foarte moale, foarte dens, foarte ciocolatos și dacă îl îmbrăcați în ciocolată, așa cum am făcut eu aici, e și mai delicios. Ingredientele sunt puține, sunt la îndemâna oricui, cred că le aveți în casă chiar acum, iar rețeta vă promit că e foarte ușoară. Rețeta e potrivită chiar și pentru începători, vă asigur că o să vă iasă un chec minunat. Haideți să începem! Ingredientele sunt cele de pe ecran. Tava pe care am folosit-o eu are 18 cm lungime, 7 lățime, 8 cm înălțime. Ca de obicei, atât ingredientele cât și modul de preparare le găsiți și la descrierea videoclipului dacă vreți să le citiți mai ușor sau să le salvați. Cernem făina într-un castron încăpător, tot aici cernem și pudra de cacao, pentru că de obicei ambele formează aglomerări. Și tot aici punem restul de ingrediente uscate, sare, praf de copt și zahăr. Cantitatea de zahăr e destul de mare, dar e un chec dens, cu multă cacao, amărui. Cumva e nevoie de tot zahărul acesta pentru un gust echilibrat. Dacă vreți să mai reduceți cantitatea de zahăr, o puteți face, dar să știți că veți avea un chec mai amărui. Cu untel de mână amestecăm puțin ingredientele uscate ca să le omogenizăm. Într-un alt castron punem ingredientele lichide. Am pus laptele, care e bine să fie la temperatura camerei, uleiul, extract de vanilie sau de cafea. Am aici oțet de 5 grade, îl pun ultimul. Ouăle întregi, nu e nevoie să le separăm, folosim doar 2 ouă. Și untul care trebuie să fie moale la temperatura camerei. Pun acum și oțetul, rețineți că e oțet de 5 grade, nu de 9 grade. Și cu un mixer de mână le mixăm doar cât să se omogenizeze amestecul. Turnăm apoi lichidele în castronul cu ingredientele uscate. Amestecăm puțin să umezim pulberile și apoi pornim mixerul. Nu mixăm foarte mult, câteva secunde, doar cât să omogenizăm compoziția. Nu insistați pentru că se dezvoltă glutenul și checul își schimbă textura. Cam așa arată aluatul nostru pentru chec. Seamănă cu o cremă de ciocolată, e moale, curgător, foarte dens. Am aici tava pregătită cu hârtie de copt, pregătiți și un băț de frigăruie sau dacă nu aveți, e bună și lama unui cuțit mai subțire. Turnăm aluatul în forma de chec. Se mai văd acolo granule de unt. Nu vă faceți probleme, se rezolvă la cuptor. Nivelăm puțin. Checul va crăpa atât de la praful de copt cât și de la oțet și ca să crape controlat, băgăm un băț de frigăruie sau lama unui cuțit și facem așa o dungă pe mijloc. Acela va fi locul în care va crăpa checul nostru. Dăm tava la cuptor la temperatură mică de 155 de grade pentru 80-90 de minute, depinde de cuptorul fiecăruia. După 80 de minute eu am deschis cuptorul, am făcut testul cu scobitoarea și mai erau urme pe scobitoare, așa că am mai lăsat checul în cuptor încă 10 minute. Deci în total eu l-am copt 90 de minute la 155 de grade. Și așa arată. S-a crăpat exact pe unde am vrut. Acum scobitoarea iese curată, deci checul este bine copt.
Îl lăsăm vreo 10 minute în tavă pentru că e foarte moale și foarte fraged și riscăm să-l rupem și abia apoi, ajutându-ne de hârtia de copt, îl scoatem să se răcească pe un grătar. Îl lăsăm să se răcească foarte bine și deja e gata de servit. Dacă vreți, îl puteți felia imediat după ce s-a răcit. Dacă vreți să-l faceți dinainte, pentru a doua zi, de exemplu, împachetați-l în folie alimentară și păstrați-l la frigider. Nu pentru că s-ar strica nici de cum, ci pentru că dacă stă la rece, textura va fi mai moale, mai umedă și mai plăcută. Checul nostru e foarte frumos așa cum este, puteți să-l tăiați deja, puteți să-l presărați cu zahăr pudră dacă doriți, iar dacă vreți să-l glazurați așa cum am făcut eu cu ciocolată topită, mărunțim puțin din cuțit 100 de grame de ciocolată amăruie și o punem să se topească la bain-marie. După ce ciocolata s-a topit, adăugăm o linguriță de ulei și amestecăm. Turnăm ciocolata topită peste chec, o lăsăm să se prelingă puțin și pe margini. Dacă vă place aspectul, îl puteți lăsa așa. Sau, cât ciocolata este încă topită, nivelați-o cu o linguriță. Pentru decor deasupra câteva decorațiuni tot din ciocolată sau poate vreți să presărați miez de nucă sau felii de migdale. Lăsați glazura să se răcească foarte bine înainte să feliați checul, altfel se întinde ciocolata. Și să vedem minunea. Așa arată la interior checul nostru. V-am spus că e foarte umed, e moale, e ciocolatos, are o textură densă și un gust intens de ciocolată. E un desert foarte bun, se păstrează bine mai multe zile dacă îl ambalați în folie alimentară. Merge bine și la ceai, merge de minune și la o cafea. Este desertul ideal și pentru o masă în familie, e bun și de luat la pachet să ne mai îndulcim cu el la birou, dar e un desert potrivit și pentru atunci când avem musafiri. Dragilor, sper să încercați rețeta și neapărat să reveniți să-mi spuneți cum a ieșit checul. Vă îmbrățișez cu drag până la rețeta viitoare, numai bine!